Domnișoară? Nu? Nu. Așadar, aplauză pentru electrodomomacii. Bună seara, bună seara! În această seară eu voi fi Ștefan Bănică Junior și avem de prezentat o emisiune cu totul și cu totul specială. Emisiunea se intitulează Dansez efectiv în direct și în eroare numai pentru mine! După cum știți, avem nevoie de un juriu. Juriul este format din prima persoană, Smântemilia Popescu. Oh, Emilia, dar ce te-ai vopsit, te-ai schimbat? Vă rog frumos aplauze. Cea de-a doua persoană este Vila Amar, micuțul Vila Amar. Aplauze și pentru micuțul Vila Amar. Mare că am făcut de scaun. Da, la Argentina e mic. Cea de-a treia persoană din această seară este Beatrice Vrancea. Bună seara, Beatrice! Salută publicul! Mulțumim pentru aplauze! Și ultima persoană este Cornel Patrichi, bătrânul Cornel Patrichi. Dragii noștri! Bătrânul nostru! După cum știți, la emisiunea noastră avem nevoie de niște perechi. În seara aceasta vom avea 3 perechi. Prima pereche este formată din Oana Zăvoranu și Cocalarul Redardat. Vă rog frumos aplauze pentru Cocalarul Redardat și Oana Zăvoranu! Bună seara! Bună seara! Dragă Cocalarule, ai venit la această emisiune să-ți îndeplinești un vis. Spune-ne și nouă în ce constă visul ăsta tău. În primul rând, eu sunt Cocalarul Redardat și sunt din Buduleni, comuna Băi, județul Plăcinălat. Și care este visul tău din această seară? Visul meu, care este visul meu, este să obțin un loc de vacanță în cimitirul Eternitatea. Pentru sacra mea, este sacra mea, da. Da, frumoasă sacra mai am ca Oana. Da. Oana, ești cu noi în această seară? Ei, Oana? Da, dragule, în direct și în eroare. Ești mai mult în întrebare decât în direct. Mulțumesc. Spune-ne și nouă, două, trei cuvinte despre visul acestui cocalar. Deci, scumpul meu, eu, Oana Zăvoroanu, îl susțin pe acest coca pentru a face reclamă la cimitirul Eternitatea, care este al meu. Foarte frumos! Vă rog frumos pentru aplauze pentru perechea numărul 1 și voi intra în această seară perechea numărul 2, formată din Jasmin Stropinera, gaură de covric și... Unde ți-e perechea, Stropinero? Unde ți-este perechea? Stropinero, de ce dacă suntem ai microfon acolo, ștaco? Fă bată, fii adevăr aici. Fă-mezi, mă. Se vede. Lasă! Stropinera, dar unde ți-este perechea? Vorbești cu omul radio, mă, că ai taci un pic. Vorbeam cu ăla? Dacă nu vreți să veți să vă pun un crac pe masă și nu vreți că nu m-am epilat astăzi, vă nu puteți observa. Am să vă rog foarte frumos acolo în spate să mă aplauz, ca dacă nu te iau ca pereche, da? Nu forma sub fustă, te rog, da? Câți ani de zi? Ia, maestre, vino te rog cu mine. Vino cu aceea, el este perechea mea, că tu n-ai putut să găsești mie o pereche, dacă eu știu altfă, tu ești mai deștept ca mine, de asta te-am popie! Te rog frumos, nu ți pasă. Suntem la televizor. Vino, dragule, vino cu aceea, vino. El este perechea mea și nu pentru legalizarea prostituției, să ai voie să mergi pe buciu, să vrei, da? Că suntem oameni și ai de ce sunteți, și dacă vreți, aveți că nu! Bun. Stai că v-am scăpat cheile, stai dus. Dacă mă vede, Andrei, nu te lua. Da. Și găciule, stai cu mine
Spune că mă iubești atât. Lasă-mă să zic altceva, Doamne, ferește, nu, da, dar nu se vede. Deci să lași de mult. Trecem la pereca numărul 3, care este formată din domnul Gigi Becali și boschetărița Nidrolac Eugenia. Vă rog frumos aplauze în această seară! Domnul Gigi. Bună seara, domnul Gigi. Păi Hahalelu, care este cu Hahalelu. Nu mai trebuie cu domnul Gigi, da? Gigi. Maestatea asta, domnul Gigi, da? Maestatea asta, domnul Gigi. Zine-ne și nouă. Dă-i puțin microfonul să vedem visul acestei boschetărițe. Deci oamenii din seara asta să dansez aici cu zdreața asta obozită care este zdreața mea, da? Să-i cumpăr și un boschet, da? Îmi plac. Da? Dar care este visul ei? Stai să Visul meu, care este meu, este să-mi redobândesc boschetul 7. Deci eu fără boschetul 7, nu tot creanga, numărul 3. Stai un pic, mai. Cu somnifere nu merge? Nitrolat. Așa. Și vreau să mai dau niște cartoane, că n-am cu ce să tot. Nu am. Mi-a luat primăria, totul mi-a luat. Totul. Dar Gigi mă susține, că eu sunt frumoasă și o să-mi dea boschetul meu. Da. Am auzit și visul cele de-a treia pereche și să vedem dansul. Urmează dansul. Dansul se numește Zgâlțit împins aici și maestre, dă-ți drumul! Foarte frumos! Uitați, a intrat în platou și... El este Dumnezeu! Domnul Gigi, nu este mire aici. Domnul Gigi, asta este... Am văzut numărare de asta. Flagranțul. Duminică nu este. Este Flacăra Speranței voastre. Veniți de luați lumină! Suflați în Flacăra Speranței voastre. Mulțumesc! Și acum să vedem notele jurului. Haideți să vedem ce spune doamna Sfântenirea Popescu. Dar ce trebuie să v-ați făcut, Dacă așa e, doamnă, hai, lasă să mănânci. nota pentru pereca numărul 1. Hai, Mulțumesc. uite-te jos. Draga mea, Oana, pentru tine eu să am o lăstă foarte mare, foarte mare. Să-mi dai și mie o lăstă la apartamente. Nota? Logaritmii 7. Foarte bună nota, foarte bună nota. Vă rog frumos aplauze. Nota pentru pereca numărul 2. Pentru domnișoara sau doamnă? Doamnă. Nota, vă rog. Draga mea, toate felicitările. Draga mea, Ne vedem în duet. Pip. Pip. Te rog frumos. Foarte bună nota. Și acum să vedem nota și pentru pereca numărul 3. Domnul Gigi. Stați așa, domnul Gigi. Vă rugăm. Boschetăriță, vii. Aici. Nota. Mai să vorbești? Sorprinelor. Vreau să vă spun că mă potriviți foarte bine, dar nu și la dans.